Aceasta e cea mai mișto tabletă pe care am pus mâna în ultima vreme și hai să spun și de ce. În primul rând, are ecranul ăla mișto pe care l-a inventat Huawei acum vreo 2 ani de zile, care nu reflectă lumina. Și cred că asta este cea mai tare chestie pe care poți să o ai pe un dispozitiv cu un ecran, fie vorba de tabletă sau de telefon, faptul că nu îți reflectă lumina chiar dacă te uiți în lumină directă. Și da, vorbesc de un bec, nu de lumina soarelui, că sunt puținele momente în care stai cu tableta afară pe terasă sau la piscină sau la plajă, ci mai degrabă o să stai pe telefon, iar tableta o să o folosești acasă pentru chestiile un pic mai personale. Acum, pe lângă ecranul ăsta foarte frumos, ce ar mai trebui să aibă un dispozitiv ca să fie foarte apreciat? A, da, o baterie foarte mare care să te țină mai mult de o zi. Și asta se întâmplă pe această tabletă. Acesta este un Huawei MatePad 12X și este cea mai nouă tabletă lansată de Huawei, iar linkul, dacă vrei să o cauți să vezi cât costă și care sunt accesoriile care vin cu ea, îl găsești mai jos în descriere. Îți povestești despre ele în curând. Și da, știu că este o tabletă Huawei, dar există o variantă foarte simplă pentru a instala aplicațiile de la Google pe ea. Îți arăt și chestia aia la capitolul software. La capitolul design și construcție, tableta asta vrea să fie cea mai subțire dintre toate. Și cred că reușește performanța asta pentru că are o grosime de doar 5,9 mm. Așadar e mai subțire și decât cea mai nouă variantă de iPad Air cu care concurează direct. Nu este o tabletă high-end, adică cea mai performantă din gamă, pe aceea dacă vrei să vezi review-ul ei, îl găsești la George pe YouTube. Asta este varianta cumva medie, destinată tinerilor și asta cred că se vede și prin culorile foarte frumoase pe care le are. Verdele ăsta, să știi că atrage foarte mult jumătatea ta mai frumoasă. Atenție atunci când eu arăți, pentru că s-ar putea să-i pleacă prea mult. Primul lucru care m-a frapat este faptul că e foarte rezistentă. Deși este subțire, tableta asta la construcție n-a făcut niciun fel de rabat la capitolul rezistență. E solidă, e bine gândită. De fapt, nu poți să o flexezi, poți să încerci să o flexezi, poți să apeși pe ecran, că nu se întâmplă aproape nimic. Body-ul, adică construcția corpului, este complet din aluminiu și asta o ajută, bineînțeles, să fie rezistent în timp, pentru că nu vrei să ai o tabletă de care să ai grijă atunci când o bagi într-un rucsac. Marginile sunt foarte bine finisate, stă foarte bine în mână, nu te incomodează cu nimic, poți să o ții și în format landscape și în modul portret, fără să ai senzația că e incomodă. Mi se pare foarte interesant chestia asta cu shimmerless pearlescent process. N-am înțeles la ce se referă, probabil la modul în care a fost aplicată vopseaua și textura pe ea. Spatele nu lasă amprente foarte multe, se șterge foarte ușor, la fel și ecranul, iar asta este partea bună. Pe margini o să vedem 4 difuzoare, 2 în partea stângă și 2 în partea dreaptă, lângă portul de USB-C, care apropo este un USB-C de viteză mare, și în rest o să mai vedem, mi se pare, 1 sau 2 microfoane, unul pe lateral. Aici avem teoretic un slot de SIM, dar nu e un slot de SIM, că asta este varianta fără SIM, butonul de volum, butonul de power și încă un microfon, iar pe spate 2 camere. Avem o cameră care pare așa măricică, nu știu de ce este atât de mare, că practic înăuntru senzorul este sensibil mai mic, dar ca să arate drăguț, au făcut-o în forma asta și mai e un LED flash. Trecem rapid prin specificații. Există 2 variante, una cu 8 GB de RAM și 256 de GB de stocare, dar nu-ți fă griji că nu o să o găsești pe aia la noi, o să o găsești pe aia cu 12 GB de RAM și 256 de GB de stocare. Nu poți să-i pui card microSD, deci va trebui să te gândești foarte bine de câtă memorie ai nevoie pentru ea. Se pare că total sunt 6 difuzoare pentru că există 2 drivere de bas incluse în carcasă. Iar chestia asta face diferență față de un MatePad 11 Pro pe care l-am testat acum vreo 2 sau 3 ani. Se aude cel puțin la fel de 2 ori de tare și la fel de bine. E curată, nu distorsionează la niciun fel de volum, iar asta jos pălăria Huawei, pentru că au reușit să bage într-o tabletă niște difuzoare care nu se regăsesc în momentul de față nici pe laptopuri. Bine, pe o mare parte dintre ele, ca să fiu mai explicit, cele de gaming și cele care costă chiar și ele 2-3 mii de euro. Adevărul e că tableta asta le bate la fundul gol pe toate la capitolul sunet. Hai să facem și un test de sunet foarte simplu, pentru că cred că e nevoie de așa ceva. Deci cam asta e distanța mea în momentul de față de tabletă. Cred că sunt undeva la 25-30 de centimetri de difuzoare. E practic distanța la care folosești în mod normal un dispozitiv. Și chiar dacă stai la masă sau o ai pe tine în pat și o ții pe piept. Deci se aude incredibil chestia asta. Incredibil, frate, incredibil. Deci din punct de vedere dinamic, nu știu cum reușește, dar nu are niciun fel de problemă în a
limita cumva basul, să nu fie poate prea deranjant, dar să se audă și foarte bine. Astăzi o să vedem care sunt țepele de pe internet și care sunt oamenii mai puțin informați. M-am uitat zilele trecute după o placă de bază, un procesor, ca să fac un mini computer acolo, ca să-l pun acolo și să mă uit la film. Acum, display-ul este cel mai important, iar Huawei a făcut aici o șmecherie. A aplicat un fel de folie, e de fapt un strat care este aplicat direct pe ecran, care este mat și care nu reflectă lumina din niciun unghi și nu acoperă atât de mult contrastul, așa cum se întâmplă de obicei la o tabletă mată. Luminositatea este foarte mare, apropo, 1000 de nits, ceea ce o face să fie perfect vizibilă în lumină naturală. Acum este dat undeva pe la jumate și cam asta este luminozitatea ei maximă în comparație cu lumina de aici. Eu zic că face o treabă foarte bună. Și apropo, la capitolul ecran, 144 de Hz. Bă, băiatule, 144 de Hz, display mat, luminositate mare, nu cred că ai nevoie de mai mult. N-am menționat, însă nu este un OLED, este un ecran IPS, dar se pare că IPS-ul a avansat atât de mult încât și dacă mă uit de aici, tot pot vedea culorile și icoanele de pe ecran. Unghiul de vizibilitate este foarte aproape de 179 de grade, adică maximul posibil, că la 180 de grade deja nu mai vezi nimic. Deci 179 de grade pe un display care arată incredibil de bine. Prima senzație faină pe care am avut-o cu tableta asta este că atunci când dai cu degetul pe ecran, când folosești touchscreen-ul, este fin, este acel paper matte display de care vorbește Huawei, este foarte similar într-adevăr cu hârtia. Pe o tabletă normală care are un ecran lucios, s-ar putea să-ți alunece degetul și o să simți că e puțin mai incomodă la folosit. Ai momente în care dacă ecranul este perfect curat și degetul tău are un pic de grăsime, se va agăța. Aici nu se întâmplă chestia asta, tocmai pentru că e gândită pentru creion. E gândită ca atunci când desenezi pe ea, creionul să se miște foarte ușor, foarte fluid și să îți permite să folosești toate cele, nu știu, câteva mii de grade de apăsare în așa fel încât să creezi diferite forme. Iar la chestia asta nu mă pricep absolut deloc. Dar totuși, hai să încercăm. Ăsta este creionul, apropo, acest M-Pencil cu care vine în pachet tableta și pentru care am nevoie de un cutter. Pentru că dacă eu nu sunt desenator de meserie, atunci o să îl țin în cutie. Am făcut și o rimă. Am mai făcut chestia asta din clasa 7-a. Rime, mă refer. Creionașul ăsta mic, și aici, spre osebire de alți producători, jos pălăria Huawei că livrezi această tabletă cu creion, pentru că aici excelează cel mai mult, vine în pachet, nu mai trebuie să dai banii pe el, că și ăsta ar mai fi costat vreo aproape 100 de euro. Creionul trebuie în prima fază împerechea cu tableta, deci cred că trebuie să-l pun undeva pe aici. Și... Bă, deci unde a dispărut creionul ăla? Unde s-a ascuns? Deci chestia asta este absolut genială. Ăsta se numește un căutător de chestii pierdute. Iar aici în capăt are un cârlig care iese așa și poate să agațe chestii. Și partea frumoasă că e și magnetic, deci l-am agățat și l-am scos. Creionul ăsta trebuie pus pe tabletă ca să se împerecheze. Și o să apară mesajul ăsta de la Neuralink, care e un protocol de comunicare prin Bluetooth cu care tableta se conectează cu tastatura externă și cu creionul. Apropo, nu ți-am spus de tastatura externă care vine și ea în pachet, alt accesoriu pe care mulți dintre producători îl vând separat de la 100 de euro în sus. Iar tastatura asta, apropo, este una la fel de frumoasă ca și tableta. Vine în cutie, în aceeași cutie în care vine și dispozitivul și arată cam așa. Deci, băi, sunt superbe chestiile astea. Le-au gândit atât de frumos și atât de elegant, încât e o plăcere să scrii pe tastatura asta, în primul rând. E una dintre puținele tastaturi de tablete pe care mi-e drag să o folosesc. Apropo, și față de tastaturile vechi pe care le avea Huawei, conectarea și încărcarea tastaturii se face prin pinii de aici de pe spate, cu pinii de pe tabletă de care spuneam mai devreme, dar eu tot cred că există un docking station sau cineva ar trebui să facă un docking station pentru asta. Deci, practic, tableta nu se mai conectează doar prin Bluetooth și trebuie să încarci, se încarcă wireless tastatura și se încarcă prin acei pini, tocmai pentru că au vrut să o facă mai ușoară, mai subțire. Iar asta înseamnă că tastatura nu mai are baterie la interior. Practic, pui tableta aici pe spate, cu magneții ăia frumoși și ai două poziții. Ai poziția în care te uiți la film și ai poziția în care scrii pentru că e un pic mai înclinată și îți permite o stabilitate ceva mai bună. Iar atunci când o pui pe masă, nu că este satisfăcător rezultatul, dar poți să o folosești ca și pe un dispozitiv normal. Și poziția la tastatură este una ok. Îi mai adaugi un mouse dacă vrei pentru că este un Android și suportă așa ceva și ai rezolvat orice fel de probleme. Acum, tableta este
pregătită, ca să spun așa, pentru transport, pur și simplu o închizi și culmea este că creionul ăsta, odată ce găsești poziția aici în partea dreaptă, are un magnet destul de puternic și nu cred că o să scadă atât de des. Dar din nou, recomandarea mea este caută-ți o husă pentru că nu vrei să pierzi creionul în primul rând și vrei să o salvezi cumva așa de la uzura neintenționată pe care o să o ai în rucsac alături de alte obiectele tale, cum ar fi de exemplu un încărcător și alte lucruri de genul ăsta. Încărcător, care și el, apropo, vine în pachet. Și acum poți să zici că fac mișto de ceilalți producători, dar așa este. Dacă îți cumperi un dispozitiv de genul ăsta, ar trebui să primești o cârpă de microfibră în pachetel și, de ce nu, pe lângă manuale, și un încărcător de numai puțin de 66 de W, precum și cablul, bineînțeles, aferent, cu care să poți să-ți încarci dispozitivul, pentru că nu cred că ai prin casă încărcătoare specifice pentru dispozitivul tău care să le încarce la viteză maximă. Dacă ți-ai cumpărat, de exemplu, un telefon acum 3-4 ani de zile și este unul cu Android, atenție, viteza de încărcare a mai crescut între timp. 45, 60, 80, 100 de W. Acum, la capitolul sistem de operare, sunt câteva chestii pe care trebuie să le știi. Sistemul de operare este un HarmonyOS, adică varianta de Android cu flavorul de Huawei. Acum, poți să instalezi foarte ușor dacă vrei Google-ul pe el și îți arăt, chiar e foarte simplu. Duci în App Gallery și dai căutare după Google Maps. Nu o să-l găsești în App Gallery, o să-l găsești pe App Parks. Te duci și dai install, iar Google Maps o să spună că părăsește App Gallery și o să-ți instaleze în fundal MicroGeo. MicroGeo este setul de servicii pe care îl are momentan Huawei și prin care poți să te conectezi cu un cont de Google. Direct pe interfața tabletei, nu mai instalezi un magazin de aplicații dedicat din care adaugi Google Maps-ul și trebuie să intri în aplicația respectivă dacă vrei să instalezi aplicații de la Google. Nu, o să le vezi pe ecranul principal, asta e partea cea mai frumoasă. Open, îi dau sign in, apropo, pentru că pot să fac chestia asta. S-a instalat în spate MicroG Services și aici mă loghez. Și funcționează. E atât de simplu. Ia să vedem, localizare, allow while in use, ok, allow all the time că e Google Maps și ar vrea să știu unde se află, direcții, start, got it, dismiss, ok, it works, it just works. Poți să instalezi YouTube, apropo, te trimite înapoi în App Parks, ceea ce este ok, allow, security check, install, nu te vezi aici că zice că este din App Gallery. Interesant. Și s-a conectat și cu contul meu de Google. Lux! Deci problema se rezolvă foarte ușor. Acum, este safe? În principiu, da. Nu pot să verific până la maximum posibil de nivel de securitate, dar MicroGeo, din ce știu, este o variantă de a instala aplicații de Google care este open source. Adică nu este controlată de cineva care îți vrea datele, ci este un proiect open source care a fost cumva cu care au colaborat cei de la Huawei în ultima vreme. Funcționează? Da, impecabil. Am avut telefoanele din ultima generație Huawei Pura pe care am instalat pe toate variantele de MicroG și bineînțeles alte magazine de aplicații și am instalat aplicațiile de la Google. Îl poți folosi și în mașină cu Waze-ul, cu Google Maps-ul și așa mai departe. Funcționează toate serviciile, chiar și YouTube Studio pe care îl găsești apropo în Aurora Store și n-am avut niciun fel de problemă să instalez aplicații precum Netflix, de exemplu, care nu-ți permit instalarea dacă ești pe un dispozitiv de la Huawei, pentru că Netflix a rămas cam unul dintre puținele, să zicem așa, companii, una dintre puținele companii care nu lucrează cu cei de la Huawei. E companie americană. Acum, la partea de aplicații, chiar și în App Gallery găsiți aproape tot ce vrei. Chiar și aplicațiile de bancă din România. Iar asta mi se pare foarte tare. Da, există. Există direct în aplicație. Există aplicațiile de la BT, da, sunt și astea. Deci clar, ai și aplicațiile de bancă, ceea ce înseamnă că Huawei a lucrat foarte strâns cu dezvoltatorii de aplicații de aici din țară și în momentul de față sunt sigure, în primul rând, și poți să le folosești liniștit. Și dacă totul merge foarte frumos, în curând s-ar putea să poți să și plătești cu telefonul și cu smartwatch-urile de la Huawei, pentru că ne e cam dor să plătim cu telefonul, știi? Aplicația cea mai mișto pe care o are Huawei însă este GoPaint-ul. Cu aplicația asta am văzut niște chestii foarte mișto create, încât stau să mă gândesc câte zeci și sute de ore, de exemplu, aș avea nevoie ca să pot să fac așa ceva. Și rezoluție 2800 pe 1400 de pixeli, genial. În momentul în care dau cu degetul foarte fin pe ecran, am asta. Dar dacă folosesc pensula, ia uite
cursiv și ce frumos merge ecranul ăsta, Dumnezeule. Recomandarea cea mai mare este atunci când te apuci de desenat, întotdeauna șterge ecranul, indiferent că vorbim de un ecran mat sau un ecran lucios. Băi, superb, deci este absolut superb. Și la partea de definiție stă foarte bine, cu cât apăs mai tare, cu atâta merge mai bine. Iar creionele astea, să știi că, apropo, capetele lor sunt consumabile. Atunci când se uzează, e momentul să le schimbi și da, o să găsești 1 sau 2 capete de schimb în pachet. Este un plastic care prin frecarea cu ecranul se va uza. Partea bună este că ecranul rezistă mai bine decât capătul creionului, în așa fel încât să nu existe probleme pe viitor. Tot ce am desenat aici, că nu-mi place, nici măcar nu o să încerc să desenez ceva, doar o să mă joc cu texturile de aici, de pe pensulă. Cât de cât o afinitate pentru desen, s-ar putea să-ți placă la nebunie tableta asta. Recomandarea este, bineînțeles, atunci când cumperi un dispozitiv nou, fă update, pentru că update-ul nou o să vină cu mici probleme pe care le poate rezolva între timp. Eu am primit update-ul, apropo, este aici. Și mergi neapărat la display în brightness și screen refresh rate. Poți să-l ții pe high, de exemplu, dacă ești un om care folosește tableta foarte mult, în sensul că folosește touchscreen-ul foarte mult al tabletei și doar face niște chestii pe ea. Dacă vizionezi însă conținut sau citești cărți, lasă-l pe dynamic pentru că o să scadă refresh rate-ul în funcție de aplicație. Dacă te la un film, nu ai nevoie de refresh rate 144 de Hz, pentru că oricum lucrurile se vor întâmpla la 25, maxim 30, poate 60 de cadre pe secundă dacă vorbim de YouTube care suportă 60p. În rest, nu ai nevoie. Practic o să rămână la nivelul ăla de refresh rate ca să nu-ți consume foarte multă baterie. Deci, am văzut ecran, creion, tabletă, specificații, se mișcă foarte bine în orice situație pe care ai avea-o, ca să spun așa. Ia să vedem. Îmi spune ceva despre procesorul ăsta de aici? Huawei nu mai spune despre procesor prea multe în ultima vreme, dar sunt sigur că dacă instalăm, de exemplu, un AIDA 64, o să aflăm mai multe informații. High Silicon 0x0D42. E un ARM Cortex A50 așa cu 12 nuclee, apropo, 4 nuclee la 1500, sunt nucleele economice, 6 nuclee la 2150 de MHz și 2 nuclee la 2500 de MHz. Procesor pe 64 de biți. Eu zic că ăsta e un fel de MediaTek din cea mai nouă generație care se ia la trântă cumva cu procesoarele de la Qualcomm din generația anterioară. 10 nanometri procesul de fabricație, yes, și un Kirin 9000 sau 9010. Cel mai probabil este un 9010, nu, 9000W. 12 de MHz, care este suficient de rapid pentru o tabletă de 12 inch pe care o să desenezi, o să te uiți la filme și eventual o să mai dai câteva joculețe. Da, sunt destul de multe linkuri către jocuri, apropo, în aplicația de la Huawei. Sunt doar linkuri către ele, nu sunt downloadate și instalate pe tabletă, dar poți să o faci tu dacă vrei. Eu am pus Brave Browser și ea vine cu Booking.com, cu Petal Clip, cu MPen Zone, cu Lifestyle. Asta este, apropo, pentru a-ți configura creionul și a găsi multe alte aplicații care sunt compatibile cu creionul. Partea de PDF, Nomad Sculpt, ce este asta? Mamă, cât de tare e! Mamă, cât de mișto este! O vreau! Deci o vreau aplicație. Tableta asta trebuie să plece, încă mai vreau să mă joc cu ea. Pentru că acum descoper chestii noi. Creionul, apropo, se încarcă de aici, îl simt că este călduț, se încarcă prin wireless și nu te lasă să-l pui decât într-o anumită poziție, fii atent. Nu poți să-l pui mai așa, ia uite-l, scrie acolo. Show your stylus like this, 87%. E perfect, lasă-l pe Smart Charge, toate bateriile ar trebui încărcate până la 80%, inclusiv bateriile de tabletă sau de telefon. Mamă, deci chestia asta te învață să o sculptezi, nu vine să cred. Nu știu ce fac aici, dar sunt sigur că poți să înveți foarte ușor. Uite, mai adaug aici niște clay. Yes! Hai că ajungem unde trebuie, da? Ajungem unde trebuie. Vreau să fac un Mickey Mouse. Ești un pic cam deformat. Acum, pe partea din față avem și camera. Avem camera de 13 megapixeli și asta este tastatura mea, care e un pic murdară. Nu mă certați prea tare, dar am video. Iar la video am... Du-te, mă, de aici, mă! 4K la 30 de cadre pe secundă.
Nu mă aștept să fie un video excepțional, nici nu mă mai stresez cu partea de ecran, dar vreau să văd camera din față cum se vede, pentru că aici mă interesează cel mai mult. 30 cadre pe secundă, 60. Aici n-am opțiunea de am 16:9, am 4K, poate, am eu vreun filtru off, beauty. Da, aveam filtru. Nu-mi place. Deci aveam filtru. Nu e foarte rea. Într-adevăr, lumina nu este excelentă aici la mine, dar dacă o folosești la geam, lucru pe care o să-l fac acum, dacă trebuie să mă duc în camera cealaltă, pentru că acolo am mai multă lumină. Și într-adevăr mă văd sensibil mai bine. Sunt curios cum se aude, pentru că asta este iarăși poziția în care o să folosești tableta atunci când folosești camera frontală ca să vorbești cu cineva pe o aplicație de chat. Da, deci secretul este, bineînțeles, întotdeauna lumina. Dar între noi fie vorba, știu că nu este construită pentru așa ceva, dar ar fi trebuit să fie un pic mai bună camera. Doar spun, nu e ca și cum îi caut nod în papură, e un dispozitiv conectat la internet cu un ecran mare, cu cameră frontală, care ar trebui să se vadă ceva mai binișor. Acum, baterie. Cât ar vrea să țină bateria la un astfel de dispozitiv? Păi îți spun eu. Având în vedere că o folosesc de vreo câteva zile, am încărcat-o doar o singură dată. Nu a pus să o folosești la capacitatea ei maximă și pot să spun că în jumătatea mea mai frumoasă s-a uitat la niște filme, cred că vreo cel puțin 3 ore. După aceea am mai folosit-o și eu un pic, am lăsat-o, mai filmat-o George și după aia am băgat-o la încărcat, de am ajuns la 90 și ceva la sută, acum sunt la 88 pentru că o țin deschisă de cel puțin 45 de minute de când filmez și abia dacă scade bateria. Se chinuie să scadă procentele, ceea ce este mai mult decât ok. Acum, lucrurile care nu mi-au plăcut în mod deosebit la tableta asta, păi nu prea sunt, tocmai e problema, pentru că produsele din 2024, gadgeturile în general, au ajuns la o capacitate de finisaje, de performanță, unde nu prea mai ai ce să le reproșezi. Ai variantele foarte accesibile, adică telefoane sau tablete care costă câteva sute de lei și pe acelea chiar nu ți le recomand, pentru că o să ai o experiență cu adevărat neplăcută. Dacă mergi în zona de mid-range sau premium, chiar și finisajele sunt cam la fel. Avem aluminiu, avem sticlă, avem finisaje foarte bune și pe taste și pe accesorii, lucruri de genul ăsta. Nu prea mai există o diferențiere atât de mare între 2-3 mii de lei și 5-6 mii de lei la care zona de super premium la care se găsesc anumite dispozitive. Chiar și astea arată ca niște chestii foarte bine construite, elegante, ușor de folosit și se mișcă impecabil, pentru că tehnologia și capacitatea de procesare a ajuns la un nivel la care doar software-ul trebuie să-l mai ajungă din urmă și de aceea se insistă foarte mult pe zona asta de inteligență artificială. Nu am găsit în schimb în descrierea acestei tablete foarte multe mențiuni despre AI. Nu există foarte mult AI aici, deși sunt sigur că sunt software care folosesc algoritmi și inteligență artificială. Huawei nu se laudă în mod expres cu chestia asta și mi se pare că face o chestie foarte bună. Dacă ești creator și folosești creionul ăsta să desenezi sau să modelezi sau să faci să folosești alte programe, chiar și partea de design, îți recomand să o încerci. Dacă ai un magazin în apropiere care are în stoc, tu te pune mâna pe ea, butonează ecranul, vezi dacă îți place. S-ar putea să fi dat un pic înapoi de ideea că știi că ecranele mate erau un pic mai puțin luminoase și mai puțin colorate. Ei bine, nu este cazul, se vede foarte bine din toate punctele de vedere, doar trebuie să o ai în mână, să o încerci, să o vezi, să îți faci o idee. Ca preț și configurație, tableta asta vine în varianta următoare: 12 GB de RAM, 256 de GB de stocare, vine cu M-Pencil cadou, adică cu creionașul și cu tastatura în pachet și husa, bineînțeles. Încărcător, cablu, 3249 de lei, cu 12 luni de garanție extinsă. E opțiunea extra pe care o oferă Huawei și știm că serviciile lor sunt destul de bune. Adică, cred că sunt unele dintre cele mai bune din țară în momentul de față și mai ai posibilitatea să-ți cumperi o pereche de free clip-uri la doar 499 de lei. Știi, căștile alea pe care le-a testat George și pe care le-am încercat și eu la ultimul live pe care l-am avut la el pe canal și care nu-ți intră complet în ureche. Pur și simplu stau prinse aici, abia dacă le simți, apropo, o baterie foarte bună și auzi suficient de bine, dar în același timp nu te deconectezi de la lumea exterioară și n-ai senzația aia de mâncărime în urechi pentru că ai ținut o cască cu un capișon de cauciuc. Ca și pachet, pentru pornire mi se pare super ok. Mai ales că vorbim de performanță, de un ecran foarte bun, baterie extraordinară și tot setul de accesorii cu care vine. Acum, decizia rămâne bineînțeles la tine. Dacă ai nevoie de o tabletă în primul rând, dacă vrei să-ți faci upgrade de la tableta pe care o ai și desigur îți recomand să o vezi într-un magazin. Cam așa aș recomanda de fiecare dată, tocmai poate face și magazinele să afișeze mai multe produse la raft ca să le poți și vedea. Că dacă totuși ai drum pe la mall, ai vrea să știi că te duci, intri într-un magazin și vezi și produsul ăla și
iei decizia acolo dacă îl cumperi. E alta senzație atunci când îl ții în mână decât review-urile pe care le vezi pe internet. Și dacă vrei să cumperi această tabletă sau oricare alt produs, recomandarea mea este mai uite-te și la alte review-uri, nu doar al meu. Mai ia și altă opinie. Sunt sigur că o faci, dar îți aduc aminte de chestia asta. Așadar, acestea sunt impresiile mele despre Huawei MatePad Paper 12X. Spune-mi dacă îți place, spune-mi dacă ești curios ce poate face o tabletă, spune-mi dacă mi-ai folosit o tabletă în 2024, pentru că eu, deși am zis că nu mai fac chestia asta, s-a dovedit că stă foarte bine aici sub ecranul de la monitor și pot să caut anumite chestii în același timp când mă joc, cum ar fi, de exemplu, cum să trec de nivelul următor. E o chestie foarte utilă, iar partea de filme, câteodată e mai comodă să stai cu o tabletă în brațe, cuibărit în pat, decât să stai în fața ecranului televizorului sau a monitorului. Dacă ți-a plăcut review-ul ăsta, un pic mai lungus decât de obicei, dar am încercat să intru în mai multe explicații, dă un like, dă un share ca să-l vadă și un prieten care este curios de tableta asta sau de alte gadgeturi de la noi de pe canal, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!